Șansa mea a fost că înainte de automotive am lucrat într-o altă industrie tot de mobilitate, dar în industria trenurilor. Și mai dificil, pentru că acolo, de exemplu, aveam ședințe unde eram singura femeie cu 20 de bărbați în acea sală. Și bărbați seniori, executivi și așa mai departe. Și am observat acest pattern câteva săptămâni la rând și într-o săptămână l-am oprit. Și am zis, hai să ne oprim. Vreau să spun o întrebare. Cum ești tu? Din păcate încă se întâmplă. Mi s-a întâmplat chiar recent, am avut o prezentare despre trendurile în electromobilitate și impactul asupra sustenabilității și moderatorul acelui eveniment m-a introdus așa cu un sarcasm ușor, nu știu, poate un pic exagerat. Ne dorim ca liderul nostru să observe faptul că noi ne dorim să mergem într-o direcție sau cealaltă. Liderul nostru nu are mereu bolul de cristal să ne ghicească intențiile. Eu am avut niște mentori extraordinari care mi-au fost deschizători de uși. Ușile mi le-au deschis ei. Oportunitățile mi le-am creat eu. La 12 plus ani de leadership, care e definiția ta pentru un rol de leadership? Salutare tuturor! Bine vă regăsim într-un nou episod pe care îl creăm împreună cu prietenii de la Bosch. Astăzi vorbim despre leadership și vorbim despre leadership într-un context care credem că e o preocupare din ce în ce mai prezentă și anume acela al leadership-ului la feminin sau leadership-ului atunci când femeile sunt cele care ocupă poziții în acest context. Alături de mine, pentru că am nevoie de un coechipier care să povestească și din experiență proprie, dar și din istoria companiei, se găsește Erica Varga. Erica, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația. Bine ai venit! Mulțumesc și eu, bine v-am găsit! Abia aștept să povestim astăzi cu tine, pentru că noi am mai vorbit despre asta. În 2022, Human Synergistics a refăcut o cercetare la nivel național, care ultima dată se făcuse în 2009 și care vizează tiparele de gândire, mai exact cât de constructive sau cât de defensive sunt tiparele de gândire în mediul business din România. Și dacă în 2009 ne uitam la ele, la circumplexul ăsta pe care îl punem și pe ecran ca să le aveți voi în față, și vedeam destul de mult roșu, destul de mult verde, adică multă defensivitate, în 2022 pare că lucrurile au devenit ceva mai albastre, adică ceva mai constructive. Tot mai multe organizații, respectiv tot mai mulți lideri, tind să construiască mai degrabă tipare constructive sau mult mai mult decât în 2009. Și astăzi sunt curioasă să explorăm cum anume se vede asta din poziția unui lider femeie. Înainte să începem, Erica, vreau să le povestesc puțin oamenilor despre tine și apoi ne apucăm de conversație. Erica este în cadrul Centrului de Inginerie Bosch din Cluj din 2019 și conduce echipele responsabile pentru planificarea vânzărilor și coordonarea suportului comercial din cadrul diviziei Bosch Mobilitate pe plan global. Cu o experiență de peste 12 ani de acum în leadership, a dezvoltat echipe diverse, atât din punct de vedere al ariilor de activitate, cât și cultural. În momentul ăsta, echipele ei se împart pe 3 continente, în Europa, în Asia și în America sunt, nu? Uite, sunt curioasă, de aici aș vrea să plecăm, pentru că noi astăzi o să vorbim mult despre paralela asta leadership bărbați, respectiv leadership femei, dar sunt curioasă să plecăm de la contextul ăsta cultural. Și anume, când ne uităm dincolo de continentul Europei, ce ai observat în experiența ta în echipele pe care le conduci, în termen de cum anume influențează cultura continentului respectiv sau zonei respective, leadership-ul feminin sau leadership-ul masculin? Foarte bună întrebare, mulțumesc, Luciana. Vorbim și de două extreme, adică America și Asia. Tocmai de asta sunt chiar extreme în ceea ce privește abordarea, atât abordarea vis-a-vis de muncă, cât și de leadership. Ce am experimentat cu partea asiatică este că ține foarte mult de relaționare cu oamenii, adică cum îți creezi acea bază de încredere, cum îți creezi relația cu ei,
De exemplu, colegii din Japonia pun foarte mult preț pe încredere și pe o relație de business și o relație profesională bazată pe transparență și încredere. Colegii din Vietnam, de exemplu, îți povestesc despre familiile lor, de, nu știu, tot felul de probleme personale pe care le au și tu trebuie să iei asta ca atare, pentru că nu e nicio ofensă, nu e nimic neobișnuit, este doar cum sunt făcuți ei, astfel încât să se conecteze cu tine. Iar pe de altă parte, în America, foarte multă orientare pe rezultate, foarte mult muncă din greu, dar și orientare pe rezultate și atunci nu ai timp de small talk și alte chestiuni de genul acesta și cum, de exemplu, schimb de la o ședință la cealaltă, de la Vietnam la America, instant trebuie să schimb și abordarea, astfel încât să fie eficient în tot felul de setting-uri culturale, să zic așa. Mi-aduc aminte că în episodul trecut, în care am vorbit cu Mihai Boldijar, ne povestea același lucru legat de perioada lui în Asia, da. Și anume că făceau prânzuri cu colegii acasă, la colegi, deci pare să fie foarte puternică componenta asta personală. Așa este. Pe segmentul ăsta, în spectrul ăsta de la cultura asiatică până la cea a Statelor Unite, pe unde se găsește România? Suntem, consider eu, exact la mijloc. Nu doar din punct de vedere geografic, dar și din punct de vedere cultural. Ce am experimentat este că ne vine destul de ușor să ne acomodăm și să ne adaptăm la diferitele stiluri, adică atât colegii mei din echipele pe care le am, cât și eu încercăm să găsim un echilibru și să și conștientizăm aceste diferențe culturale astfel încât să avem o colaborare de succes, pentru că asta ne dorim până la urmă, o colaborare armonioasă în acest triunghi al continentelor și pentru asta trebuie să conștientizez în primul rând aceste diferențe culturale. Dar există deschidere din partea colegilor și practic asta stă la baza clădirii încrederii ulterior. Dacă ne uităm la România, mi-aduc aminte că am înregistrat în sezonul 6 de podcast, un sezon care a fost doar despre emoții, un episod cu Ioana Ursu, care e psiholog clinician și care făcuse la momentul respectiv o cercetare pe România vis-a-vis de cum anume suntem învățați să ne simțim sau nu emoțiile, să ne identificăm sau nu emoțiile, să le exprimăm și așa mai departe. Și în cercetarea ei, ce observase este că în România, pentru bărbați, cea mai prietenoasă emoție, cea cu care suntem cei mai familiari, este furia, în timp ce la femei lucrurile sunt un pic invers, în sensul în care pentru femei exprimarea furiei nu e la fel de acceptată social, în schimb există mai multă încurajare către exprimare de emoții precum tristețe, de exemplu, și sunt curioasă cum și dacă observi asta în primul rând în echipele tale și după aia te întreb în pozițiile de leadership. Cred că mai departe decât poate această generalizare, contează foarte mult background-ul personal al fiecăruia și din cum a fost crescut în familie, cum a fost încurajat să-și exprime sentimentele într-un mod sau celălalt, ce contexte l-au format să ajungă acolo unde e. Dacă fac o incursiune un pic în trecutul meu și în copilăria mea, eu personal vin dintr-o familie cu doi părinți care amândoi au fost la un moment dat în carieră în funcțiuni de leadership. Foarte diferiți de altfel de felul lor. Tatăl meu foarte orientat pe acțiuni, rezultate, o personalitate dominantă, puțin arătându-și emoțiile și sentimentele. Mama mea, pe de altă parte, cu acea compasiune și empatie specifică femeilor și cumva eu am încercat să extrag din ambii ce am considerat mai potrivit pentru mine. Deci la bază sunt o persoană orientată spre acțiuni și rezultate și hai să facem lucrurile să fie bine, dar pe de altă parte lucrez cu emoții, cu empatie, încerc să interpretez și să gestionez emoțiile astfel încât să fie constructiv pentru echipă și pentru individ. Și atunci, apropo de cum se manifestă asta la nivelul echipelor mele, cred că trebuie să facem un efort și din perspectiva leadership-ului să înțelegem un pic contextul personal al fiecăruia. De unde vine, care este formarea lui anterioară și cum putem să-l ajutăm. Apropo de diferențele interculturale, am un coleg în America
specificul ședințelor noastre 1-la-1 era, începeam ședința și intra direct în subiect, am făcut asta și asta, punctual, efectiv, pregătire, organizare extraordinară. Și am observat acest pattern câteva săptămâni la rând și într-o săptămână l-am oprit și am zis, hai să ne oprim, vreau să spun o întrebare. Cum ești tu? Cum ești dincolo de toate aceste activități pe care le ai și care le faci și le duci la bun sfârșit? Cum ești tu ca persoană, de să înțelegi un pic contextul persoanei din spate și să vezi dacă e bine, dacă are anumite preocupări, are anumite îngrijorări. Cred că asta este foarte important și asta încercăm să facem și cu echipa mea de leadership. Încurajăm foarte mult discuțiile deschise, încurajăm feedback-ul într-un mod constructiv, bineînțeles. Nu am prea văzut ieșiri de furie, nici măcar la nivelul bărbaților, cel puțin în Bosch foarte rar am văzut așa ceva, ci mai degrabă încercăm să creăm un mediu armonios și acea siguranță psihologică până la urmă, astfel încât colegii să poată să crească și să se exprime atunci când simt nevoia. Cum a reacționat colegul din state? S-a blocat. S-a blocat, a tras aer în piept și mi-a zis că e prima dată când cineva îl întreabă chestia asta. Și a zis, o să te mai întreb din când în când pentru că simt nevoia să știu dacă te pot ajuta și cu altceva decât activitățile noastre day-to-day. Excelent. Asta acum cât timp se întâmpla? Acum jumătate de an aproximativ și de atunci ne-am introdus acest ritual să analizăm un pic și contextul, nu doar acțiunile pe care le facem și contextul personal și stările care mai survin așa stări, diferite stări. Lucrați încă împreună acum? Bineînțeles. Și cum arată lucrurile diferite astăzi? Am observat, în timp, bineînțeles, am observat o deschidere mai mare și cumva și o libertate în exprimare, adică nu ne rezumăm doar la schimb de idei tranzacțional, să zic așa, ci analizăm mult mai în adânc anumite situații, găsim soluții mai creative la ele, la probleme, de exemplu, gestionăm crize altfel. A contribuit foarte mult în sudarea relației noastre profesionale, să zic așa. Și înțeleg că inclusiv în felul în care se obțin rezultatele. Bineînțeles, bineînțeles. Excelent. Mă gândesc la asta că primul impuls și pentru mine, primul impuls a fost să simt temere legată de faptul că dacă mă preocup mai mult de componenta personală, dacă iau timp în întâlnire să vorbesc și despre lucrurile personale cu oamenii cu care mă întâlnesc, o să pierdem timpul sau o să fie mai puțin productivă relația respectivă sau întâlnirea respectivă sau proiectul respectiv și surpriza a fost să îmi dau seama că pentru foarte multe dintre situații și dintre relații, de fapt, faptul că există, cum ai spus și tu, mai multă siguranță psihologică, care știm deja că e condiția numărul 1 pentru ca echipele să poată să aibă încredere și să performeze mai bine, de fapt, pe termen lung, fix la asta duce la rezultate mult mai bune. Mulțumesc tare mult pentru asta. Apropo de mama și de tata, pentru că ai spus că ei erau, amândoi au fost în poziție de leadership, deci tu ai avut oportunitatea asta să poți să modelezi inclusiv profilul profesional al lor ca lideri. Activau în același domeniu? Nu. Care erau domeniile de activitate? Tatăl meu, inginer de profesie, mama mea lucra în domeniul sănătății. Și probabil și de acolo empatia aceasta pentru oameni, înțelegerea emoțiilor și interpretarea lor, pentru că ai de lucru cu oameni în domeniul sănătății și atunci cumva mi-am furat aceste elemente din ambele părți. Tu ai venit în industria automotive, după aia, totuși. Cum a fost să aduci empatia și compasiunea pe care le-ai văzut la mama ta în sănătate într-o industrie mai degrabă tehnică? Norocul meu a fost că noroc, vorba vine, nu cred în noroc neapărat. Șansa mea a fost că înainte de automotive am lucrat într-o altă industrie tot de mobilitate, dar în industria trenurilor. Și mai dificil, pentru că acolo... De exemplu, aveam ședințe unde eram singura femeie cu 20 de bărbați în acea sală. Și bărbați seniori, executivi și așa mai departe.
trebuie să ne asumăm faptul că o să se ridice sprâncene la un moment dat și o să se conteste, de fapt, poziția noastră la acea masă. Din păcate, încă se întâmplă. Mi s-a întâmplat chiar recent, am avut o prezentare despre trendurile în electromobilitate și impactul asupra sustenabilității și moderatorul acelui eveniment m-a introdus așa cu un sarcasm ușor, nu știu, poate un pic exagerat, zicând și uite că am ajuns și în vremurile în care o femeie ne vorbește despre industria automotive. Și la un moment dat, dacă acum câțiva ani, poate acum 10-15 ani, m-aș fi simțit cumva nu neapărat bine la astfel de comentarii, am învățat în timp că nici măcar nu au legătură cu tine ca persoană și trebuie să depășești momentul foarte rapid și să-ți vezi mai departe de activități, pur și simplu. Dar da, apropo de întrebare și întorcându-ne la întrebarea ta, empatie în domeniul automotiv, eu cred și cred asta cu tărie, că emoțiile vor fi cele care vor defini și viitorul automotiv. De ce? Pentru că dacă ne gândim un pic la tot felul de tehnologii care se construiesc acum și se pun în diferitele tipuri de autoturisme, ceea ce va conta la final este emoția pe care o vor genera acele tehnologii. Cumpărătorul sau cumpărătorul final, beneficiarul final, va alege mașina pe baza feeling-ului și a emoției pe care o simte când conduce mașina respectivă. Și atunci eu chiar cred că au loc emoțiile și empatia în domeniul automotiv și în general, probabil că ați citit cartea lui George Orwell, 1984, și toată cartea de fapt este despre faptul că emoțiile sunt energia care ne transformă și mișcă această lume. Consider că în continuare e așa și în fiecare industrie ar fi nevoie de empatie și de a pune mai mult accent pe interpretarea și gestionarea emoțiilor și a relațiilor interpersonale. Mm-hmm. Din fericire, suntem într-un punct în care știm destul de multe despre funcționarea minții încât să știm că nu suntem ființe raționale care calculează viteza și eficiența mașinii și doar cât de în siguranță ești fizic și fac trimitere la un sezon cu și despre decizii cu cap în care am vorbit foarte pe larg cu Radu Atanasiu, care e profesor de critical thinking la BIS, fix despre asta și mi-aduc aminte că dădea el un exemplu la un moment dat exact cu mașini și despre faptul că noi ne luăm deciziile mult înainte să avem toate motivele pentru care am luat decizia respectivă. Mașina o cumpărăm mult înainte să ne facem toată lista de funcții pe care o are mașina respectivă și care sunt într-adevăr exact ce ne trebuie nouă pentru familia cu viitor 2 copii și drumuri săptămânale pe care le facem în afara Bucureștiului și decizia respectivă e luată mai degrabă din alte considerente care sunt mai degrabă emoționale. Mă întorc la ce povesteai legate cum ai fost introdusă în eveniment și știu că voi în Bosch aveți multe inițiative de D&I și în momentul ăsta, verific cu tine dacă am datele corecte, sunt 44% dintre liderii din Bosch România sunt femei în acest moment și 51% dintre angajați per total sunt femei. Deci voi ați ajuns deja într-un punct în care sunteți aproape la jumătate, aproape în balanța asta. Sunt curioasă, dincolo de inițiativele pe care le are organizația și cu voi am mai vorbit în mai multe episoade despre faptul că nu vă puneți valorile pe pereți doar ca să fie acolo, ci chiar le puneți în practică. Dar sunt curioasă, dincolo de inițiativele organizației, cum anume se întâmplă acceptarea schimbărilor ăstora și acceptarea creșterii femeilor, numărului femeilor în poziții de lider și respectiv în companie, din cadrul întregii organizații. Am să dezvălui un lucru care poate să sune ciudat, dar de foarte multe ori
la noi femeile lider se simt inconfortabile să se facă această diferență între leadership, femeie, bărbat. Nu se dorește a se face diferențierea și sunt de acord cu chestia asta. Pentru mine leadership este leadership. Atât. Și tocmai din toate aceste inițiative de dezvoltare, dar și dorința femeilor de a se poziționa egal până la urmă în ceea ce privește leadership-ul, să se poziționeze egal cu bărbații, acceptanța este extraordinar de mare, adică nici nu se pune problema să se respingă cineva de pe o poziție, dacă aplică pe o poziție, doar pe baza faptului că este femeie. Nici nu mi-aș putea imagina așa ceva. În Bosch, niciodată. Mai degrabă se consideră a fi un avantaj din ce în ce mai mult pe anumite poziții de leadership. Deci asta trebuie să ajungem însă în punctul în care femeile aplică pe poziții, pentru că asta este o problemă și consider că încă avem o lipsă de încredere. Probabil că știi niște date generale și anume faptul că o femeie aplică pe o poziție doar dacă se simte aproximativ 90% pregătită pentru acel rol, pe când un bărbat aplică și dacă e doar 50% pregătit. Ei bine, asta e o lacună. E o diferență pe care încă trebuie să o acoperim. Și cum o acoperi? Prin vari metode, prin pregătire, prin expunere, prin vizibilitate, prin creșterea continuă a competențelor. Sunt foarte multe moduri în care poți să acoperi această lacună, dar în primul rând clădindu-ți încrederea în tine și asumându-ți riscul de a candida pe acel rol, chiar dacă bineînțeles, oamenii au șanse egale, dar tu trebuie în primul rând să-ți arăți intenția și aici cred că mai trebuie să lucrăm, să încurajăm femeile să aplice, dacă vorbim strict de leadership feminin, să încurajăm femeile să-și asume riscuri, să se expună și să verbalizeze intenția lor de dezvoltare în direcția leadership-ului. Pentru că vorbeam în pauză, de foarte multe ori ne dorim ca liderul nostru să observe faptul că noi ne dorim să mergem într-o direcție sau cealaltă. Liderul nostru nu are mereu bolul de cristal să ne ghicească intențiile și atunci, dacă nu vrem să ne bazăm soarta pur pe noroc, sfatul meu ar fi să ne luăm soarta în mâini și să verbalizăm anumite intenții de dezvoltare pe care le avem, să căutăm mentori, să căutăm oameni care să ne sprijine în direcția respectivă. Eu am avut niște mentori extraordinari care mi-au fost deschizători de uși. Ușile mi le-au deschis ei. Oportunitățile mi le-am creat eu. Adică nimeni nu o să-ți dea totul pe tavă, dar câteodată ajută un imbold, ajută o conexiune, ajută o ușă deschisă, astfel încât tu să poți să-ți creezi oportunitatea ulterior. Pentru tine, pentru organizație, în principiu pentru organizația pentru care lucrezi și pe care o conduci. Dar pe mine foarte mult m-a ajutat anumiți oameni în anumite situații și contexte. Și sunt recunoscătoare pentru asta. Așa cum spuneam și mai devreme, din păcate, deciziile nu le luăm strict rațional și dacă ar fi să transmiți un prim pas sau un gând unei femei care se uită la cifrele astea și vede că pe medie femeile trebuie să se simtă 90% pregătite, pe medie bărbații simt că e nevoie să fie 50% pregătiți și cu toate astea nu simte că poate să meargă într-acolo, chiar dacă are sens. Are sens că dacă sunt 80% pot să mă duc, sunt good to go. Care ar fi un prim gând pe care îl ai transmite ca să facă un pas în direcția aia și să vadă de acolo ce uși se mai deschid? Să-și valideze intenția cu cineva de încredere și cu, în cel mai bun caz, un alt lider sau liderul ei și să ceară un sfat în direcția asta. Cel mai probabil va fi susținută să meargă mai departe, dar trebuie să spună acest lucru, trebuie să verbalizeze și să valideze. Asta ar fi primul pas, după care, evident, poți să construiești mai departe, dar conștientizarea dorinței tale de creștere și de dezvoltare este primul pas pe care trebuie să-l faci
după care, evident, să spui, să vorbești despre asta și ulterior pot să vină tot felul de programe de dezvoltare, roluri, expunere și așa mai departe. Bun, mulțumesc tare mult. În momentul ăsta, la 12 ani, am zis noi că ai... Aproximativ, poate chiar mai mult, nici nu mai știu. La 12 plus ani de leadership, care e definiția ta pentru un rol de leadership? Să știi că foarte des m-am gândit la întrebarea asta, pentru că e o întrebare recurentă. Se schimbă de-a lungul timpului, nu? Da. Se clarifică, se sedimentează răspunsul de-a lungul timpului și bazat și pe experiențele pe care le-ai avut. Cu toate acestea, o să dau un pic de context răspunsului meu. Eu am crescut în casă cu un frate muzician pe care îl admir și l-am admirat toată viața pentru perseverența și talentul lui, dar crescând cu un frate muzician, evident că am fost și expusă și eu la lumea muzicii. Și cred că analogia cea mai potrivită pe care aș putea să o fac între un lider ar fi, vis-a-vis de leadership, ar fi între un lider și un dirijor. De ce? Poate suna foarte trivial așa și foarte superficial la prima vedere, dar un maestru dirijor reușește să creeze o armonie într-o orchestră, între atâtea instrumente și să facă acei muzicieni să-i urmeze viziunea și să livreze acea misiune conform așteptărilor lui. Asta e primul lucru, adică asta trebuie să facă și un lider. Să creeze o echipă din atâtea personalități diverse, o echipă coezivă care să meargă în direcția viziunii lui. Al doilea motiv pentru care consider că un lider este asemănător unui dirijor este pentru că acel dirijor intră să conducă doar în momentul în care trebuie. În rest, lasă echipa să facă ceea ce are de făcut. Adică nu știe el mai bine fiecare instrument în parte. Îi lasă pe oameni să facă lucrurile la care sunt buni. Și el se asigură că totul iese în aliniament și în armonie, astfel încât să iasă ceva frumos. Un lider bun trebuie să știe când să delege și când să conducă. Iarăși, din punctul meu de vedere, o asemănare foarte frumoasă. Un alt motiv pentru care cred că se pretează această comparație este pentru că dirijorii, dacă îi observi, conduc din pasiune. Pasiune și suflet. Nu există un dirijor care să nu trăiască bucata aceea de concert sau tot concertul pe care îl livrează. Și ar mai fi un lucru. De obicei, dirijorii sunt pe platforma aceea și sunt vizibili. Sunt vizibili și e nevoie să fie vizibili pentru că sunt punctul de referință pentru orchestră. Așa trebuie să fie și un lider. Dacă nu ești vizibil, nu ești prezent, nu ai acea prezență de leadership, cum să-ți influențezi și să-ți crești echipa? Deci este nevoie de această prezență. Cu toate astea, trebuie să știi să și împați scena cu echipa ta. Adică, probabil că ați fost la concerte de muzică clasică, în momentul în care se termină concertul, dirijorul se întoarce către public, dar imediat se întoarce către echipa lui și scoate echipa în prim plan. Pentru că, până la urmă, rezultatul este al echipei, nu al dirijorului doar. Și atunci, același lucru și la leadership. Nu poți să-ți asumi rezultatele echipei tale, sunt rezultatele echipei tale, că tu ești poate o parte, ești motorul, ești ce vrei tu să fii, dar până la urmă este un efort comun și trebuie să recunoști chestia asta. Și asta le-o zic fiecărui coleg sau colegă care vrea să meargă în direcția leadership-ului. Trebuie să fii conștient că din momentul în care ai devenit lider, rezultatele tale individuale nu mai contează. Contează rezultatul echipei tale. Și dacă tu poți să accepti asta și te hrănești din asta și îți dă energie, mergi pe calea leadership-ului. Dacă nu din asta ți-e energie, din interacțiunea cu oamenii și din dezvoltarea lor, nu merită. Mai degrabă urmează alt parcurs. Mm-hmm. Și mă mai gândeam acum că ai spus că liderul e vizibil, dirijorul este vizibil, e pe scenă, e în fața orchestrei, cu toate astea este de cele mai multe ori cu spatele la audiență. Așa e. Pentru că atenția lui e către echipa pe care o coordonează. Și așa și trebuie să fie. Adică tu ca lider nu ai voie să-ți pierzi focusul
și să te lași deraiat de tot ce se întâmplă în spatele tău, în jurul tău. E bine să ai niște sensori pentru mediul înconjurător, dar nu în așa fel încât să-ți pierzi focusul. Focusul tău e echipa ta și sunt rezultatele pe care trebuie să le obțineți împreună. Și da, se potrivește practic și din punctul ăsta de vedere. Ok, deci capacitatea să aducă orchestra împreună, să aducă echipa împreună pentru a merge într-o viziune către o viziune comună, capacitatea să intervină doar acolo unde este nevoie și să ghideze doar acolo unde e nevoie, dar și să lase spațiu specialiștilor să-și facă treaba cum știu de altfel mai bine decât liderul în anumite momente, respectiv pasiune, suflet și capacitatea asta să nu se concentreze pe propriile rezultate, ci pe rezultatele pe care le obține echipa ca un tot. Așa e. Bun. Îți mulțumesc tare mult, Erica. Noi am mai vorbit în alte materiale despre o cercetare pe 87.000 de lideri. Zenger și Folkman sunt numele celor doi oameni care au făcut cercetarea și care arată 3 nuclee de construcție a încrederii în echipe, unul fiind capacitatea de a dezvolta relații pozitive, cel de-al doilea fiind competența, capacitatea de a livra cu expertiză și cel de-al treilea fiind consecvența, capacitatea de a face ce spui, când spui, până când spui. În felul în care mi-ai descris tu definiția ta pentru leadership acum, cum anume joacă cele 3 nuclee un rol în construcția unui lider? Dacă mă gândesc la stilul meu, propriu și personal de leadership, eu sunt o persoană care creează relații. Am la bază nevoia aceasta de relaționare cu oamenii și activez rețele de relații în jurul meu. Exemplul acesta dau și colegilor din echipa mea, liderilor pe care ne dorim să-i creștem. Este foarte importantă capacitatea aceasta de a crea, a suda relații și de a folosi aceste rețele în obținerea progresului, a obiectivelor și așa mai departe. Deci pentru mine ăsta este unul din punctele cele mai importante în stilul meu de leadership. Ziceai de competență. Consider că un lider trebuie să fie stăpân pe aria pe care o conduce, dar nu să fie cel mai bun din punct de vedere tehnic sau operațional. Pentru că fiind cel mai bun, ai tendința de a te pierde în detalii de care nu trebuie să te ocupi, pentru că ai alți oameni în echipă care se pot ocupa de ele. Deci e nevoie să stăpânești competența în măsura în care influențează anumite decizii strategice pe care le iei, influențează poate expansiunea business-ului tău, șanse viitoare pe care poți să le creezi, oportunități, dar în rest, lasă oamenii experți să facă ceea ce știu mai bine. Și activează-i astfel încât să te ajute în viziunea și în planul tău strategic. Și mă gândesc că dacă ești și cel mai bun din punctul de vedere al competenței, există și riscul să te pui în papuci de expert mai des decât ar fi util pentru bunul mers al lucrurilor. Este zona de confort. Este zona de confort care ne trage înapoi în continuu și e foarte ușor să pici în capcana asta, dacă tu le știi mai bine pe toate, și e ușor să pici în capcana asta și în primul rol de leadership. Chiar primul rol pe care îl iei, dacă ești cumva din zona de expertiză și iei primul rol de leadership, e cea mai ușoară și cea mai tipică capcană în care pici și de asta mă asigur că fiecare dată, exact ce ziceam mai devreme, când promovăm colegi de la experți, la leadership, sunt conștienți de schimbarea care va veni și, bineînțeles, că suntem alături de ei în schimbarea asta, adică nu îi lăsăm singuri, îi aruncăm în apă adâncă, dar și învață să noți, nu mai este ca pe vremuri, dar da, este o schimbare mare și de asta, ca lider, nu este bine să te lași dus în zona aceea. E nevoie să trăim o pierdere acolo? Când renunțăm sau facem trecerea de la poziția de expert la cea de lider? Ca fiecare schimbare, există o curbă a schimbării. Și nu știu dacă ați povestit în sesiunile anterioare despre curba schimbării, probabil că da. Interesant este că această curbă a schimbării se întâmplă și în schimbări
pe care noi le percepem negative, dar și în schimbări pe care noi le percepem pozitive. De exemplu, când ești promovat, este o chestie pozitivă. Cu toate astea, în prima fază, faza aceea emoțională în care tu trebuie să digeri această schimbare și treci de la șoc, refuz, negare și așa mai departe. De ce nu mai sunt lucrurile exact cum erau până acum? Ce bine era înainte. Până ajungi în punctul în care accepti și începi să performezi, este acea curbă de schimbare. Ce putem face ca lider este să îndulcim puțin partea aceea de cădere și să atenuăm un pic căderea și să îi ridicăm sau să-i ajutăm să se ridice cât se poate de repede de acolo. Dar aceeași chestie și cu alte schimbări din viața personală, adică ne schimbăm poate apartamentul pentru o casă și cu toate astea, în momentul în care închidem ușa de la apartament, plângem. Pentru că există ceva care ne trage înapoi până ce ne obișnuim cu elementul nou din viața noastră. Deci, da, este o pierdere și acolo. Uite, mai vreau să mai aduc în conversație o resursă care, iară, mi se pare că se potrivește foarte bine analogiei pe care ai făcut-o tu cu dirijorul. Așa. Și e vorba de cartea Mind of a Leader a lui Rasmus Haggard, care vorbește despre modelul MSC. Cele 3 coordonate fiind mindfulness, capacitatea de a fi prezent împreună cu echipa sau organizația pe care o conduci, cea de-a doua fiind selflessness, altruism, capacitatea de a-i pune pe ei pe primul plan și cea de-a treia fiind compasiune, capacitatea de a avea intenții pozitive tot timpul față de ceilalți. Și mi se pare că felul în care ai descris tu dirijorul care se uită mai degrabă la rezultatele echipei care se dă pe sine sau rezultatele proprii la o parte și care e prezent acolo pentru a crea o viziune comună, are foarte mult sens în contextul ăsta. Sunt curioasă... Te rog. Aș menționa aici ceva. E o capcană în care poate tind oamenii să pice în momentul în care au de mindfulness. Okay. De foarte multe ori interpretează acest mindfulness ca fiind ceva din zona ezoterică, nu știu, trebuie să avem anumite ritualuri și așa mai departe. Eu nu interpretez mindfulness în felul acesta. Interpretez prin focus și a fi intențional în ceea ce faci și de a-ți concentra energia pe un punct. Și asta, pe mine asta mă caracterizează. Eu nu sunt omul pe care să îl pui să se odihnească și să reflecte foarte mult asupra vieții în general și așa. Eu sunt un om al acțiunilor, dar în momentul în care sunt în acel flow și în acea stare de acțiune, mă focusez în totalitate pe ceea ce am de făcut și asta înseamnă pentru mine mindfulness. Da. Mulțumesc tare mult pentru clarificare și uite, asta mai dă o idee. Pentru că ai vorbit despre tine ca fiind om de acțiune, sunt curioasă în felul în care funcționezi tu, ca om și ca lider, cum anume reușești să aduci componenta asta de reflecție? Avem niște practici în Bosch pe care le implementăm în mod regulat. Avem, bineînțeles, ședințe regulate cu fiecare coleg din echipele noastre. Și eu am cu liderii din echipa mea, ba chiar mai mult avem acest skip level, să zic așa, în care reflectăm împreună cu colegii asupra reușitelor, eșecurilor, ce s-a întâmplat, ce putem să învățăm din anumite situații. Mai mult decât atât, și noi, ca lider, ne cerem feedback asupra căruia reflectăm cel puțin în mod formal o dată pe an, prin anumite tool-uri pe care le avem și atunci cer fie un feedback de 360 de grade, fie mai avem cel puțin 2-3 modalități, dar și în discuțiile individuale, adică discuțiile nu merg doar într-o direcție, vin și în direcția mea. Mereu întreb, ai ceva feedback pentru mine, poți să fac ceva diferit pentru tine, poți să te ajut mai bine, astfel încât și eu să reflect asupra acțiunilor mele și dacă pot să modific ceva, astfel încât echipa mea să fie într-o stare mai bună, să aibă o performanță mai bună. Deci, prin astfel de metode, cumva, reflect asupra situațiilor și asupra acțiunilor mele până la urmă. Cu impact asupra rezultatelor, ai zice că e mai degrabă relevant feedback-ul pe care liderul are să-l dea echipei lui sau mai degrabă feedback-ul pe care echipa îl are pentru lider? Ambele.
Ambele. Ambele pentru că eu consider că liderul face parte din echipă, adică nu se poziționează cumva pe un piedestal și se supraapreciază sau auto-intitulează zeu, ci este parte din echipă și, după cum am zis, rezultatele echipei sunt și rezultatele lui sau cumva merg în tandem. Deci ambele sunt importante pentru a obține rezultate și pentru a putea crea și acea siguranță psihologică pentru oameni. Pentru că dacă liderul nu este conștient de starea colegilor din echipa lui, de nevoia pe care o au, nu are cum să îi știe în starea de siguranță, performanță. Tu, ca să poți să performezi, ai nevoie de nevoile de bază să fie acoperite. Și aici nu mă refer la apă, cafea și alte cele, ci nevoile psihologice de bază să fie acoperite și asigurate. După care vine zona de performanță. Deci ambele feedback-uri sunt la fel de importante din punctul meu de vedere. Și în direcția liderului și în direcția echipei. Mulțumesc tare mult! În 2024, care ai zice că sunt încă cele mai mari dificultăți pe care le are o femeie în poziție de leadership? Dacă poți să-mi răspunzi la întrebare nu doar în Bosch, ci în mediul business, așa cum îl vezi tu în general. Da, da. În general. Cred că pregătirea, în general, pentru poziții de leadership, adică nu în toate companiile sunt programe de dezvoltare precum le avem în Bosch. Noi în Bosch avem programe efectiv create pentru femei în poziții de leadership. Avem diferite pool-uri de dezvoltare pentru femei, talente viitoare, talente strategice și așa mai departe, dar asta nu se întâmplă în general pe piața de muncă și în toate companiile mai mari. Deci cred că un pic mai mult focus pe subiectul ăsta ar ajuta, astfel încât să le pregătim pe aceste colege sau aceste femei mai bine pentru viitor și pentru o poziție de leadership. Eu consider că pregătirea este 90% din succes. Dacă ești pregătit în mod corespunzător, cu siguranță deja este o premisă bună pentru a avea succes într-un rol de leadership. Și aici aș face un pic așa o paranteză vis-a-vis de ce înseamnă pregătire în leadership, pentru că nu te poți pregăti pentru toate situațiile. Probabil că și ascultătorii și voi știți vă amintiți de tragedia din 11 septembrie, căderea turnurilor gemene. Și în perioada aceea, New York avea un primar numit Rudy Giuliani și la câteva săptămâni după căderea turnurilor s-a făcut o conferință de presă în care o ziaristă l-a întrebat pe primarul Giuliani, un pic agresiv și contonent, cum au de gând sau ce au făcut după acest eveniment ca să se asigure că nu se va mai repeta tragedia. Și Rudy Giuliani, la momentul respectiv, a tras aer în piept și a răspuns zicând: ne-am pregătit pentru incendii, ne-am pregătit pentru inundații, ne-am pregătit pentru pană de curent, pentru toate situațiile previzibile suntem pregătiți, astfel încât să fim pregătiți și pentru imprevizibil în măsura în care putem. Adică, pregătindu-te pentru ce este previzibil, prin aceste programe de dezvoltare, prin expunere, prin oportunitățile pe care le-am menționat, ai o șansă să te pregătești și pentru ce este imprevizibil. Pentru că în leadership sunt foarte multe situații imprevizibile. Mă gândesc și la un model despre care noi am mai vorbit și care nu e aplicabil neapărat în leadership, și anume modelul SCARF, cele 5 butoane emoționale pe care le avem cu toții sau nevoi, și anume statut, certitudine, predictibilitate, autonomie, relatedness sau familiaritate și fairness sau schimburi echitabile, corectitudine. Când vine vorba de butonul de certainty, de predictibilitate, ai zice, pentru că mă gândesc în exemplu pe care l-ai dat tu legat de 9/11 și în
toate situațiile impredictibile pe care am putea să le avem, că realitatea e că dacă nu știm că nu știm lucrurile alea, n-avem cum să ajungem să le știm și bineînțeles că în infinitul de situații pe care mintea noastră le poate crea, nu are cum să cuprindă toate posibilitățile care ar putea să se întâmple. Deci e un dat faptul că o să existe acel blind spot, acea căsuță de necunoscute. Cu toate astea, mintea noastră are nevoie de predictibilitate, are nevoie de certitudine și sunt curioasă cum anume o vezi din poziție de lider, cum anume vezi navigarea asta a nevoii de a avea niște predictibilitate și acceptări în același timp a faptului că nu ai cum să prezici tot ce ar putea să se întâmple și că vor fi niște lucruri care te vor lua oricum mai dau prin surprindere. Cred că asta ne doare cel mai mult în momentul în care trebuie să transmiți niște mesaje către echipa ta și nu ai toate informațiile astfel încât să poți să transmiți în mod cert și în mod foarte predictibil ceea ce se va întâmpla și ne lovim des de chestia asta. Adică poate nu chiar zi de zi, dar destul de frecvent ne lovim de situații în care mediul este atât de volatil, mediul de business, evoluția pieței, evoluția forței de muncă, tot felul de factori pe care nu putem să influențăm neapărat, încât rar se întâmplă să poți să dai un mesaj atât de clar și de articulat și să fii 100% convins de mesajul acela încât echipa să-l înțeleagă din prima. Și atunci, de foarte multe ori, în primul rând trebuie tu să te acomodezi cu situația și să îți dai seama că nu toate stau în puterea ta și să fii și autentic, să zici asta cumva echipei tale, să transmiți într-un fel în care nu creezi și mai multă nesiguranță, evident, prin faptul că nici tu nu ai toate răspunsurile, dar să le transmiți într-un mod în care totuși îi încurajezi să rămână deschiși, cu mintea deschisă, că tu ești acolo ca element de susținere, pilon de susținere sau dacă vrei far de port, da, astfel încât să faci lumină în întuneric, dar nu avem mereu răspunsurile la toate întrebările lor și trebuie să învățăm să trăim cu asta în primul rând. Iar ei nu poți decât să încurajezi colegii în echipă să aibă mindset-ul deschis, flexibil. Eu cred că generațiile acestea mai tinere au o flexibilitate cognitivă și așa o adaptabilitate mult mai ridicată decât aveam noi în trecut, consider eu acum la cum văd lucrurile. Și dacă comunici într-un mod autentic, asumându-și anumite vulnerabilități până la urmă, pentru că nu suntem supereroi, suntem doar oameni și suntem și vulnerabili pe alocuri. Nici măcar eroi, zice. Atunci, cred că și echipa va accepta mai ușor aceste situații ambigue, poate neclare și va avea răbdare până apuci tu să clarifici și să dai o direcție cât se poate de clară. Da. Dar e important să te poziționezi atunci tu cumva în frunte, cum am zis că dirijorul, nu-i așa, să dai acea direcție, pentru că altfel se pierd. Chiar dacă, sau cu nota de subsol, că mergem în direcția asta, în aveți contextul în care mine. Nici eu nu le știu pe toate, așa e. Dar nu sunt, e o diferență între nici eu nu le știu pe toate, dar sunt aici ca să găsim cele mai bune soluții pentru noi toți și nu știu nici eu. Habar n-am, o să vedem. Nu, deci e o diferență enormă. Pun întrebarea asta și în contextul în care procesele de schimbare la nivel de organizație sunt tot mai dese și e nevoie de din ce în ce mai multă adaptabilitate. Ai menționat de generațiile mai tinere și sunt curioasă la tine în echipe cum arată vârstele, cât de tineri respectiv, cât de în vârstă sunt colegii. Specific la mine în departament sau în organizația pe care o conduc, cred că media de vârstă este undeva la 31 de ani. Ok, deci e mai mică decât la nivelul organizației, care mi-aduc aminte că are 38 la voi. Dar și aici, în stânga și în dreapta, poți să mergi până la 50 plus și cred că cei mai tineri sunt cei pe care îi luăm de pe băncile facultății și practic îi clădim noi din start, ca și primă experiență de muncă.
Care e cel mai important rol al liderului atunci când vine vorba de echipele intergeneraționale și de colaborarea între ei? Să poți să creezi podul dintre diferitele generații și să poți să aduci în acea armonie de care povesteam chiar la început, pentru că, evident, sunt oameni cu experiențe diferite de viață, nu doar profesionale, ci și de viață, cu așteptări diferite, cu competențe diferite și atunci cumva trebuie să găsești metoda în care acest puzzle să ia contur și fiecare bucățică cumva să aibă rolul ei și rostul ei. Eu cred că dacă persoana potrivită este pe rolul potrivit, se va integra și va performa. Secretul stă în a găsi persoana potrivită pe rolul potrivit, astfel încât ulterior să poți să armonizezi și la nivel de echipă. Deci există podul ăsta, că îți împărtășesc că uneori, uitându-mă la dialogurile dintre generații, nu neapărat în cadrul aceleiași echipe, apare sentimentul că nu e tocmai fezabilă legătura asta și cu atât mai puțin colaborarea sustenabilă. O să fac din nou referire la valorile noastre și anume noi acționăm și ne comportăm cumva eye to eye, adică la același nivel, indiferent de senioritate, vârstă, experiență, ne respectăm reciproc și ne comportăm ca atare. Deci, probabil că de asta la noi podurile se construiesc mai ușor, podurile dintre generații, pentru că avem acest set foarte puternic de valori și de principii pe care ne axăm munca de zi cu zi. Eu aș vrea să ne mai uităm un pic la încă o latură din viața oricărui om până la urmă, pentru că până acum am vorbit despre contextul profesional și realitatea fiecăruia dintre noi e că operăm cu același creier și acasă și la birou și că toți avem și o viață personală. Tu ești și mamă, așa e? Așa este. A câți copii? 2. Câți ani au? Unul are 3 și unul are 7. Ok, bun. Deci poți să ne spui și de la începutul vieții, că e relativ aproape. Sunt curioasă, pe de o parte, hai să începem de aici, sunt curioasă cum anume impactează faptul că există și aceste responsabilități ale rolului de mamă dacă femeia alege să meargă și în direcția asta și a tuturor celorlalte lucruri care vin la pachet cu el, cum anume impactează capacitatea de a face performanță în pozițiile de leadership sau chiar a accesa poziții de leadership. Din experiența mea personală, contrar a ceea ce cred multe persoane, rolul de mamă m-a ajutat foarte mult și în rolul meu de leadership. Mi-a dezvoltat acea răbdare de a explica de mai multe ori și de a înțelege anumite reacții emoționale, lucruri pe care eu nu le-am știut poate înainte, chiar la nivelul acela. Cu toate acestea, evident că este o provocare. Este o provocare să menții ambele părți în echilibru, familia și familia de la Bosch, să zic așa, de la job. Și nu se poate să reușești asta fără o susținere corespunzătoare. Adică, la ce mă refer prin asta? Eu sunt extraordinar de recunoscătoare pentru susținerea pe care o am din partea familiei mele pentru rolul meu de leadership, iar din partea echipei mele pentru rolul meu de mamă. Pentru că orice situație ar interveni, echipa mea ar înțelege. Și ar înțelege că acum trebuie să ține spatele Ericăi pentru că are o urgență, are o situație nasoală, trebuie să plece. La fel, familia mea înțelege că azi dimineață, de exemplu, m-am trezit la ora 5, am zburat la București și de seară o să ajung mai târziu acasă pentru că acesta e jobul meu. Adică trebuie să îți creezi niște sisteme de susținere pentru că nu mai trăim vremurile în care să le facem pe toate singure. Spectrul nostru de activități s-a răgit foarte mult în ultimele decenii, a spune, și ultimii ani și dacă vrem să rămânem ancorate și în activitățile tradiționale, să zic așa, organizarea logistică a familiei, dus copilul la medic, ședință cu părinții și așa mai departe, atunci trebuie să existe o împărțire a responsabilităților până la urmă, atât la job cât și acasă. Și această împărțire trebuie să fie una echitabilă, astfel încât toată lumea să reușească. Deci, cam asta ar fi.
Cum arată pentru tine? Uite, luăm exemplu zilei de astăzi. Te-ai trezit, la 5 erai deja în aeroport, ai venit în București, de seară ajungi târziu acasă. Cum arată peisajul de acasă pe parcursul zilei astea? Copiii la grădiniță sau la școală, evident pe când ajung eu acasă, astăzi, în mod excepțional, nu o să reușim să interacționăm foarte mult, dar mereu cumva găsesc un echilibru sau încerc să găsesc un echilibru și recuperez în alte zile. Și ei țin cont de chestia asta, nu te iartă. Deci, dacă într-o zi te-au văzut mai puțin, în a doua zi cer mai mult. Deci, mereu există un balans și un echilibru în toate, așa că, cu siguranță, mâine vom petrece mai mult timp împreună. Spuneai și despre cât de important e pe termen lung suportul pe care îl avem în viața personală, în familiile din care facem parte, pe care ni le creăm și așa mai departe. Pentru tine, cum a arătat sistemul ăsta de suport dacă te uiți la ultimii 12 ani, nu doar la momentul curent? Am folosit termenul de suport, dar, cum am zis, e mai degrabă o împărțire a responsabilităților între partener, poate dacă mai ai, nu știu, bunici în preajmă sau alte cele, noi nu avem. Deci bunicii nu sunt în același oraș, ne descurcăm pe cont propriu, dar o trasare foarte clară și o organizare impecabilă a activităților de zi cu zi și activităților pe o săptămână, poate. Adică în fiecare zi știm cine ia copilul, cine duce copilul, cine merge la ședință cu părinții, cine duce la not. Trebuie această organizare pentru că altfel e un haos. Similar și la job, așa cum știm când avem ședințe, când avem diferite activități, e analogia și cu ce se întâmplă acasă. Există această organizare pe ambele planuri, astfel încât lucrurile să fie cumva gestionate în mod eficient. Vorbeai mai devreme despre lider ca fiind acest dirijor care e conștient de faptul că rezultatele sunt ale echipei, rezultatele lui personale sunt și ale echipei și viceversa. Se aplică principiul ăsta și acasă? Dacă ne iese bine tuturor, dacă greșim, nu e vina cuiva specific, ci suntem o echipă și acasă. Deci și acasă e o mini-echipă în care fiecare trebuie să aibă aportul lui, dar până la urmă dacă ne este bine, ne este bine împreună și dacă nu ne este bine, cu toți avem de suferit. Și mergem pe principiul acesta. Îți mulțumesc tare mult. Erica, ne apropiem de finalul conversației, așa că în încheiere aș vrea să te rog dacă există cineva care se uită acum la noi, care e deja o femeie în poziție de leadership sau poate că e pe drumul într-acolo, poate doar contemplează, poate deja are un plan, la intersecția dintre mai multe generații aduse în același loc, procese de schimbare și felul în care decurg acestea la nivel de organizație, dar și la nivel individual, accesul către poziții de leadership, mixul dintre expertiză, respectiv poziția de expert și leadership și tot ce am vorbit noi astăzi, care sunt câteva idei pe care ți-ai dori ca această persoană să-și le ia acasă? Ideile care le-aș sumariza, spune eu, este că femeile în poziții de leadership trebuie să aibă mai multă încredere în competențele și în aptitudinile lor, să-și creeze niște sisteme și niște piloni de susținere atât în viața personală cât și la job, pentru că este o chestie foarte importantă, am uitat să o menționăm. Dacă n-ai susținere în partea personală, n-ai cum să performezi nici la job. Și pentru mine aceste două elemente sunt în echilibru și trebuie să rămână în echilibru, pentru că noi trebuie să rămânem ancorate încă și în activitățile tradiționale care ni se atribuie, organizarea familiei, să dai viață familiei, să zic așa. Deci să găsească acest echilibru și acele sisteme de sprijin care să le permită să performeze în ambele locuri, să ceară ajutor, pentru că vulnerabilitatea nu este un semn de slăbiciune neapărat. Mai degrabă asumă-ți chestia asta și cere ajutor acolo unde crezi că este nevoie, fie printr-un mentor, fie prin liderul tău sau
organizația pe care o conduci și cam atât ar fi. Mulțumesc tare, tare mult! Vă mulțumim și vouă că ați rămas cu noi până acum și sperăm că v-a fost utilă informația din episodul ăsta. Ne revedem data viitoare! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.